Astăzi, 15 iunie, este și ziua în care ar trebui să-i comemorăm pe cei care au fost victime ale mineriadei, ale opresiunii pe care oamenii care au luptat pentru libertate au suferit-o aici în București, în piața Universității. Și cum spunea și Eminescu, pentru că, iată, îl comemorăm și pe Eminescu, alte măști aceeași scenă, astăzi, 15 iunie 2026, s-a pronunțat și instanța de judecată în dosarul 10 august. Și iată, din nou, nu au fost găsiți vinovați dintre cei care au organizat represiunea din 10 august, ci doar câțiva acari păuni. Iată că în toți acești ani, 36 de ani, nu s-a schimbat mare lucru în privința tratamentului pe care statul îl are față de oamenii care își doresc libertate și se și exprimă pentru ea. Ar trebui ca pentru victimele mineriadei, nici măcar nu știm astăzi câți au fost, pentru că dosarul nu a fost judecat, ar trebui să ținem un moment de reculegere. Vă mulțumesc!